Salut, aceasta este intrarea mea în concursul lui Georgic Boss 123 sau 123, oricum. Și în acest truc o să folosesc 2 popi și un as. Probabil toată lumea a văzut trucul ăsta, dar mie îmi place foarte mult să-l fac și să câștig bani de pe treaba asta. Bun. Vreau să urmărești asul. Vom face asta de 3 ori. Unde este asul? Aici? Da, ai ghicit. Bun, acum o vom face puțin mai repede. Vreau să urmărești asul. Unde este asul? Aici? Nu. Nu este nici aici, pentru că este aici. Nu e nimic, te-ai pierdut. Vom mai face asta o singură dată. Dacă vrei te și ajut. Cine ar vrea să-l ajut? Aici sunt popii și aici este asul. Ție minte asul. Bun, și dacă avem aici primul pop și al doilea pop, unde este asul? Aici. Nu, aici este un pop, aici este un pop și aici este asul.